Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi vreau să vă prezint o platformă. Se cheamă Tron Thunder. Este o platformă foarte simplă de folosit pentru a te înregistra și a putea dispune de această platformă. Trebuie să investiți obligat. Vă cere de la început, prima să intrați pe platformă, 1200 de TRX, criptovaluta Tron. Și în ce constă această platformă? În automat, după vă intră 40 de referali, 40 de persoane, care toți bagă câte 1200 de Tron și vă dă 1% din fiecare. Ajungeți să faceți undeva la 250 de Tron, care puteți să-i retrageți imediat. Aia. În prima zi. 1200 de Tron sunt în jur la 75-76 de dolari acum. După eu am ajuns să am 631 de TRX. Din ăștia 631 vă las să retrageți doar jumătate. Ea vă face în jur de 25 de TRX, ar veni $1,70 pe zi. Astăzi am făcut 19 și pe mine mă lasă să retrag doar 9,61. Ar veni jumătate din cât face ea pe zi. Și cam asta este o platformă foarte simplă. Aveți și puteți să faceți un lanț de referali până la al 10-lea nivel. Primul care se înscrie sub linkul vostru de înscriere vă dă 20%. Dacă acea persoană înscrie pe altul prin linkul lui, vă dă 5% și tot așa până la nivelul 8. Apoi de la nivelul 9, 10 scade 3%, 2%. Este o platformă care nu cere nici mai mult, nici mai puțin, doar 1200 de TRX, criptovaluta Tron. O investiție mică, un profit mic. $1,60, cam așa faceți pe zi. Cam despre asta a fost platforma. Nu sunt alte pachete de investit. Nu este absolut nimic. Aici vă arată de când m-am înregistrat eu, de pe 8/2, cei 40 de referali care ăia vă intră în automat. Faceți câte 12 TRX de fiecare. Ajungeți undeva la 480 de TRX, dar puteți să retrageți doar jumătate din ăia 480 de aici. 480. Și apoi, de pe fiecare referal, luați un mic procentaj. După cum v-am zis, ajungeți pe la 25 de TRX pe zi. Și asta este toată platforma. Eu nu sunt un YouTuber profesionist. Cu toții trebuie să știm că toate platformele astea nu știe nimeni termenul lor de viață. Să nu investim banii care nu ne permitem să-i pierdem. Asta a fost tot.
vă doresc o zi bună și vă aștept în comentarii pentru orice nelămuriri, neînțelegeri, vă explic în comentarii. O zi bună vă doresc.